Valea Kathmandu și Piața Durbar, Kathmandu. Bine ați venit în Valea Kathmandu, inima culturală, istorică și spirituală a Nepalului. Situată în centrul Nepalului, valea găzduiește 3 orașe istorice: Kathmandu, Lalitpur, Patan și Bhaktapur. Împreună, acestea păstrează secole de artă, arhitectură și tradiții. Valea Kathmandu este renumită pentru templele sale antice, palatele regale și siturile incluse în Patrimoniul Mondial UNESCO. Obiective precum Swayambhunath, Stupa Bodhanath, Templul Pashupatinath și istoricele piețe Durbar atrag vizitatori din întreaga lume. Valea este de asemenea un centru vibrant al culturii nepaleze, unde festivalurile, meșteșugurile tradiționale și comunitățile diverse continuă să prospere. Înconjurată de dealuri verzi și bogată în istorie, Valea Kathmandu îmbină în mod armonios spiritualitatea, patrimoniul cultural și viața modernă. Valea Kathmandu nu este doar o destinație turistică, este sufletul viu al Nepalului. Situată în centrul orașului Kathmandu, Piața Durbar Kathmandu a fost cândva complexul palatului regal al regilor din dinastiile Malla și Shah, care au condus Nepalul timp de secole. Piața este un muzeu viu care prezintă istoria, arta, arhitectura și tradițiile bogate ale Nepalului. Zona este faimoasă pentru templele sale magnifice, curțile interioare, sanctuarele și palatele antice, multe dintre ele construite între secolele al XII-lea și al XVIII-lea. Sculpturile complexe în lemn, ferestrele frumos decorate și arhitectura tradițională Newari transformă acest loc într-o adevărată capodoperă a meșteșugului nepalez. Una dintre cele mai remarcabile atracții ale pieței este Palatul Hanuman Doka, care a servit drept reședință regală pentru regii Nepalului de-a lungul generațiilor. Vizitatorii pot explora curțile sale istorice și pot descoperi povești fascinante din trecutul regal al țării. Piața Durbar Kathmandu găzduiește și Kumari Gar, reședința zeiței Vi Kumari. Tradiția Kumari este unică în Nepal și reflectă profundul patrimoniu spiritual și cultural al țării. Pe parcursul întregului an, piața devine centrul unor importante festivaluri religioase și sărbători culturale. Mii de oameni se adună aici pentru a celebra tradiții transmise din generație în generație de secole. În anul 1979, Piața Durbar Kathmandu a fost inclusă în Patrimoniul Mondial UNESCO, datorită importanței sale culturale și istorice excepționale. Deși o parte a monumentelor a fost afectată de cutremurul din 2015, lucrările de restaurare continuă pentru a proteja această comoară națională pentru generațiile viitoare. Astăzi, Piața Durbar Kathmandu rămâne una dintre cele mai vizitate destinații turistice din Nepal, atrăgând călători, istorici și iubitori ai culturii